Miercuri va fi prezent la Suceava excelența sa, domnul ambasador Dan Ben Elizer, ambasadorul statului Israel, într-o vizită oficială. Sigur că va fi o primire și la nivel de Consiliu Județean și Prefectură, iar după amiază va fi și o vizitare a Muzeului Bucovinei, la care vom discuta și despre acel proiect pe care știți foarte bine că am pregătit, muzeul cu tematică evrească de la Siret. Dar pe lângă aceste obiective, dorința noastră este de a discuta cu noul ambasador și alte oportunități de dezvoltare pentru Suceava. Vrem să prezentăm situația la moment, perspectivele care sunt pentru proiecte ulterioare și vrem să profităm, asta e cuvântul corect, de relația foarte bună pe care o avem la acest moment și a fost cred și în trecut, cu ceea ce înseamnă minoritatea evreilor care trăiesc în Bucovina, dar și cu cei care au plecat din Bucovina, pentru că pentru noi aceștia constituie un target extrem de important. De asta foarte multe sau câteva din proiectele noastre au tentă țintită către ei, inclusiv acest muzeu de la Siret. Sunt oameni care au plecat din Suceava, din județul nostru, au plecat în Israel sau în alte state și care păstrează încă o apartenență, dacă vreți, emoțională față de Suceava și trebuie să profităm la o manieră cât mai corectă de acest fenomen.